Iubim noaptea de Crăciun ca niște fiare ce nu știu de milă, va plânge pentru noi pruncuțul bun și apoi ne va ierta, puțin în silă. Noi nu ne vom ierta până în final, va fi care pe care să-l ucidă. Într-un Crăciun pervers și genital vom mutila icoana din filidă și apoi cu cap de lei ne-am săruta pe gurile de sânge arhipline, dar mai ca Domnului ne va ierta. Și la pruncuț ne va vorbi de bine, precum că nu suntem decât doi vieți îndrăgostiți cu zile numărate, tu, pruncule, va spune, să-i ierți și să-ți iei asupra-ți din păcate, căci ei nu știu ce fac, fac doar ce știu. Această dragoste de mușchi și sânge, învață-i tu ce înseamnă să fii viu, învață-i puiul mamei, nu mai plânge. Dragoste în noaptea de Crăciun, dragoste bolnavă, fioroasă, ai pântec alb ca florile de prun și sânii albi ca voalul de mireasă, în schimbe mani, sudoare și suspin, pe când cerșești să-ți dau urdori amare, iar trupul gol ca lujerul de crin se midogește să-i stau călare, ce noapte e asta, ce să înțeleg, cine se naște, cine se îngroapă, spre care ușă trebuie să alerg, spre ce fereastră spartă, ce mă scapă. Tu nici nu știi de Crăciun, ori nu e, de tot ce-i sfânte, teze liberată, că s-a născut, că va sfârși în cuie, nu cred că ai să înțelegi vreodată, mă rog că se arată zor de zi și pruncul apucă al Mariei sân, te mângâi blând și nu te voi trezi, te recunosc, femeie de stăpân. Dragoste în noaptea de Crăciun, chiar și pe Dumnezeu trec fiorii, la poarta noastră bate un taicul care ne mătură colindătorii. Dar nici nu ne dorim colindători în noaptea asta care e eternă, ci doar bolbolosim până în zori a tălpii iadului limbă maternă, în care ne înțelegem doar noi doi, de multă vreme și pentru vecie. Ce limbă mută, limbă de strigoi, ne înlăcrimează ca o poezie. În limba asta vorba te iubesc e doar un fel de scrâșnet de măsele, căci pe aici vocalele nu cresc, ci doar consoanele cu păr pe ele. Cu greu răzbate ziua către noi, ca printr-un zid ce l-a croit mistria. Pe când vorbeam cu limbă de strigoi, în iesle prinse-a gângurii Mesia. Dragoste în noaptea de Crăciun, ca două cruci de carne suprapuse. Spre tine plec, dar mă întorc din drum. Să nu mă ierți cu niciun chip, Iisuse, și osândește-mă cât poți mai crud. De trupul ei, tu bate-mă în piroane, să nu ne despărțim și am să ud în lacrimi peste mia de icoane. Ai sta pe veci în pântec de Marie, de-ar fi cum delirez, nu te-ai mai naște. Acolo te-ai retrage ca în pustie și acolo te-ar găsi Sfințitul Paște. Dar o iubesc, Iisuse, cât pe tine, deosebit, însă la fel de tare. Așa precum în mirea de albine stau împreună floare lângă floare. Așa în suflet sunteți amândoi, divin și muritor, pe aceeași treaptă. Tu veșnic ești, nu pieritor ca noi. Ai milă, dă-mi-o, Doamne, și mă iartă. Încă un pic, că mai am dintr-o... De-ar fi bătrână, putredă de viață, eu aș iubi-o tot la fel de vin. Și mi-aș urâ privirea ce mă învață că e bătrână, că e un pustiu. Febril aș mângâia-o peste tot. Nu mi-ar păsa de buzele uscate. Din gura ei m-aș strădui să scot aceleași jurăminte și păcate. Aș săruta-o în cutremurare pe ochii obosiți de ani grei, fără să-mi pese câte riduri are. Obrajii opiliți ar fi ai mei. Aș ajuta-o să se urce în pat și aș trezi dorințe adormite. Abia atunci aș fi din nou bărbat, ca să mă vrea și ca să mă alinte. Ea spune tandru, când vei fi țărână, țărână voi împrăștia pe pat. Îți jur acum, iubita mea bătrână, că și țărânii îi voi fi bărbat.
Așa. Și... și... și cam așa. O să mai citim. Din asta nu. Că e prea tabloidă, cum spuneam. Nu e deloc tabloidă.